Mai încolo mai în spate alpaca și asta este partea a 5-a. Da, nu știu, cred că a durat mai mult de 5 minute ce am făcut eu aici, dar da, s-au băgat, mă scuzați de deranj, dar acolo trebuie să stați, nu în apa de băut. În fine, mergem la Cangul Piti. De ce peste tot miroase foarte urât? Mănâncă. Toți acolo stau toți la umbră. Este cald. Aia de acolo care vi-am arătat prima dată, aia de acolo, sunt mai mititei, ăștia sunt mai măricei puțin. Ca idee mie tot mi-e sete. Am luat cartofi. În sfârșit mi-am luat și o slushy și nu o să mai fie sete. Mie îmi place mai este mult foarte bun. Cam atât pe ziua de azi. Pa!